Expoziția din unghiuri diferite face parte din Salonul Național de Artă Contemporană, inițiat de Uniunea Artiștilor Plastici și această expoziție a urmărit mai multe direcții în momentul în care am început să lucrăm la selecție, și anume să cuprindă artiști relevanți care activează pe scena de artă românească de acum, din mai multe generații, și artiști care operează cu medii neconvenționale și lucrează foarte mult în zona intermedia și multimedia. Iar ca direcții conceptuale am ales trei, ca să zic așa, concepte umbrelă. Unul dintre ele ar fi ideea de periferie, al doilea ar fi exotismul local și global și cel de-al treilea, istoriile individuale. Când mă refer la ideea de periferie, nu mă refer neapărat la periferia unei localități, a unui oraș sau a unui spațiu dat, ci mai mult la ideea de marginalitate, de izolare, în afara mainstream-ului, în afara normei. Majoritatea artiștilor au în discursul lor și apelează la ideea asta de istorie individuală, fie că e legată de ceva autoreferențial, fie că se leagă de povestea unor personaje sau unui context. Apoi, exotismul local și global e, dacă vreți, un termen comun până la urmă, dar mi s-a părut interesant cum putem noi să extragem din acest concept diverse exemple. Fie că este legat de o cromatică mai stridentă sau de ceva care pare ne la locul lui sau la ceva care este cumva extras din obișnuit, din comun. Și atunci sunt diverse opere în expoziție care trimit, într-un fel sau mai mult sau mai puțin direct, la ideea asta de exotism. Am mizat pe o selecție de nume, de voci, de personalități și, pe de altă parte, pe o selecție de direcții. Iar titlul, da, din unghiuri diferite, se referă la felul în care un artist se poate raporta la marele corp al istoriei, fie că este o istorie universală sau o istorie individuală.